Bună YouTube! Acest video este primul de pe canal. Vă rog, dacă puteți, să facem măcar 3 like-uri ca să postăm următorul video. Acum voi vorbi un pic mai mult despre canal, să vă explic în mare despre ce este vorba în acest canal. Pe acest canal o să postăm gaming și multe jocuri. De la Roblox și Fortnite până la Counter-Strike și Quarantine Zone. Veți vota voi în comentarii care va fi următorul joc. Momentan eu mă joc Roblox. În următorul video vom posta fix ce joc veți scrie în comentarii mai mult dintre Roblox, Fortnite, Counter-Strike 2 sau Quarantine Zone. Voi veți alege. Ne revedem la următorul episod. Pa, pa!